Salutare tuturor, sunt doamna Andreea și astăzi vom face slime transparent. Ok, deci înainte să începem videoul, aș aprecia foarte tare să dați un like, să vă abonați și să-mi scrieți ceva în comentarii. Ok, deci pentru asta o să avem nevoie de un bol cu care să amestecăm. Stai dacă se vede. Așa, deci un bol cu care să amestecăm, ceva cu care să amestecăm, adică eu voi folosi un creion, glumesc. Ok, deci dacă tot sună transparent, o să aveți nevoie de lipiș transparent. Mai departe, un par cu apă. Nu este obligatoriu, dar eu zic să folosiți puțină. Așa, și glicerină bolaxată. Ca activator. Ok, atâta. Dar puteți să folosiți și persil, dacă aveți persil glumesc. Deci, puteți să folosiți și persil, dar și glicerină. Și nu știu ce activatoare mai sunt. Uitați-vă pe Isabela Stres. La aia mă uit și învăț să fac slime. Ok, deci, mai întâi o să luăm tubul de lipici și o să-l desfacem. Cum vedeți, așa, e cam complicat. Și mă enervează chestia asta dinăuntru. Scuzați, dar trebuie să desfac cu dinții. Mama, hai, desfă-te odată. Scuzați, dar numai așa pot, că n-am unghii. Și nu vrea. Crize, stai să pun puțin asta aici. Nu te duha... Mamă, dar cât de lipicios e. Ok, deci haideți să turnăm lipici. Dar, știți, trebuie să fac cumva, nu trebuie să iau și camera cu mine. Oleu! Fraților, ce am făcut? Am făcut lipici. Deci stați cumva așa. Turnăm lipici. Dar nu este bine. Măi, am ceva cu care să șterg. Ok, să duc, o să șterg și pe aia o să ridic. Ok. Cam așa. Da, vedeți? Așa. Ok. Am șters ceva aici. Dar în fine, mai turn un pic. De fapt, curge câteva picături. Mă, și destul de bun. Vă recomand să vă luați din asta. Este bun. O să închidem asta. Că dacă curge, suntem gata. Ok. Trebuie să amestecați. Foarte... Până când se face bule. Bule în lipici. Ok. Voi amesteca. Este cu voi să amestec, pentru că este foarte important. Dar la mine nu prea se îndrumă așa. Stați. Pic. Deci, stăm așa. Ok, o să revin după ce o să amestec tot. Ok, cam așa arată. L-am înmuiat. Și acum trebuie să adăugați un pic de apă. Mama. O să pun pe pauză că trebuie să aduc o lingură, că trebuie să iau cu lingura, că mi-e frică după aia slime-ul nu o să fie bun și îl stric și nu vreau asta. Ok, o să pun pe pauză. Ok, am revenit. Am aici o lingură care voi lua apă și voi pune acolo. Stați un pic. Mai voi pune încă un pic. Cred că este de ajuns. Trebuie să mai pun un pic. Ok, este de ajuns. Și acum trebuie să amestecați.
foarte, foarte, foarte bine. Este foarte perfect. Ok. O să amestecăm. Foarte, foarte bine. Ok. N-am adăugat multă. După aia îmi stric. Ok, și după aia glicerină. Puteți să folosiți și colorant. Nu este opțional. Colorantul alimentar. Dar eu zic să faceți. Dar eu n-am. De asta nu voi face eu cu colorant. Pune câteva picături de glicerină să văd dacă iese. Glicerină boraxată. Da, uitați, se formează. Cred că se formează și bine. Am să mai adaug un pic. Câteva stropuri. Că nu am lăsat așa. Adică nu trebuie mult, vedeți? O picătură cred că este de ajuns. Uitați, formează. Ok? Mai trebuie să pun cu atenție. Să nu curgă mult, că dacă curge mult, luăm bătaie. O să pun pe toată. Cum am zis, nu pun mult. Ok, am zis cum să fac. Mamă, ia. Dar nu-i lipicios. Dar mai trebuie să pun un pic. Într-adevăr că n-am pus bine. Mai trebuie. Mi-a scăpat capacul. Ioi. Mamă, dar nu-i bine. Deja m-am enervat. Mamă. Am de cât am pus. Mi-ajunge. Nu mai pus ani. Mamă, uitați. Mamă, stai să vă arăt. Trebuie să-l vedeți și voi neapărat. Uitați-vă. S-a luat deja. Cred că este și timpul să-l luăm în mână. Deci, băi, a curățat toată asta. Vă dați seama? Deci, să vă luați lipid din asta. Ok. Este foarte bun. Și face slime așa de fain. Ok, îl vom lua în mână. Stați un pic. Să pun asta așa. Și acum este timpul să-l luăm în mână. Wow! După atâta timp, slămul acesta s-a făcut. Și nu-i lipicios. Dar trebuie să vă jucați mult, mult cu el. Înțelegeți? Deci chiar este transparent. Mamă! Încă n-am adăugat așa apă. Să mai adaug un pic. Ca să pot să înmoi slime-ul. Deci n-am adăugat așa apă multă. Dați-vă. Într-adevăr este transparent. Ok. Deci chiar este fain. Dați. Scoate și sunete. Ok. Ok. Deci, vă recomand cu mare plăcere să vă luați, pentru că este foarte bun. Și mai mi-a rămas foarte, foarte multă glicerină boraxată. Am destul. Când o să mai fie, o să mai iau și o să fac. Ok, deci
Dacă v-a plăcut, să dați like și să vă abonați și să-mi scrieți ceva în comentarii. Eu mai voi adăuga puțin apă. Să mai slime ca să mi se facă mai moale un pic. Mai jelly. Să fie mai jelly slime-ul ăsta. Să vă luați lipici și să faceți. Este foarte fain. Eu l-am luat din stație cu 2 lei. Un tub din ăsta, vă dați seama, 2 lei. Uitați-vă cât slime iese din acel tub. Ok, deci. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați de un like și să vă abonați și să-mi scrieți ceva în comentarii. O să mai facem noi slime-uri, să vedem cum și din lipici alb. O să mai fac un lipici alb costă 3 lei pentru că este mult mai mare decât acest tub și mult mai mult, adică e mai mult lipici. Dar nu contează, îmi place și acest slime. Vedeți? Place și acest slime, se întinde. Haideți să vedem dacă scoate sunete. Lăsăm să se întindă un pic. Wow, se întinde. Ok. Da, ziți. Este foarte fain. Ok, deci, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați și să-mi scrieți ceva în comentarii. Cu voi a fost Moldovan Andreea. Pe curând cu un video nou. Deci, ne revedem data viitoare cu un video mult mai frumos și pa, pa!